Salut, dragi prieteni! Sunt al vostru Adi de la Vâlcea. Știți că mi-am luat Rolls Royce și foarte mulți vreți să știți detalii despre mașină, pentru că nu e o mașină... Știți gluma aia care circula cu mașinile astea scumpe când se oprește unul cu o Dacie lângă unul cu un Lamborghini, să zic, și îl întreabă așa zeflemist: auzi, sunt bune de ceva astea, că nu prea cumpără lumea. Așa e și cu Rolls Royce, nu are oricine. Suntem foarte puțini, am aflat și eu acum mai mulți că nu știu de ce oamenii nu prea le scot pe afară. Ce vreau să vă spun despre mașinuța mea? Este model 2015, Wright, modelul cu 2 uși. V-am mai spus, mi-am dorit acest model ca să pot să-l conduc eu, să nu mă facă nimeni țăran și așa mai departe. Pentru că cei care nu aveți, că eu, de fapt, acum eu fac clipul pentru cei care nu aveți Rolls Royce și nu ați văzut un Rolls Royce. Nu pentru cei care au. Cei care au deja știu despre ce e vorba. Am vrut să conduc eu mașina, pentru că îmi place să conduc și mi se pare normal. Mi-am luat modelul Wright, care este bine mai scump decât modelul Ghost, cel cu 4 uși. Mașina mea este o mașină specială. De ce spun treaba asta specială? Pentru că este unicat. A fost mașina de prezentare de la Salonul Geneva. Pentru cei care nu știu, Salonul Geneva este cel mai prestigios salon auto din lume. A fost, pentru că de un an, doi nu mai este, după pandemie nu mai e. Ca să înțelegeți, meca saloanelor auto, nu erai producător de luat în seamă dacă nu erai acolo. Deci, la această mașină, toți designerii Rolls-Royce, un an de zile, stau să creeze cea mai frumoasă mașină ca să-și prezinte cea mai frumoasă creație, că acolo e vitrina supremă. Ei la acea vreme, în 2015, au considerat că configurația asta de culori și de interior și așa mai departe este cea mai frumoasă creație a lor, care au putut ei să o scoată în acel an, în 2015. De ce este unicat? Pentru că nu mai există o altă mașină ca asta. Pe pragurile ei scrie Geneva Auto Show 2015, Commission, bla bla bla. Nu o să mai vedeți pe nicio mașină. Ba, o să vedeți poate Geneva 2016 sau 2017, nu știu câte au mai fost. Cum am ajuns să iau mașina? Am probat 4 sau 5 din Dubai, care toate aveau kilometri dați înapoi. Cum verificam? Kilometri dați înapoi. Unde am crezut că acolo, dacă ați văzut și vlogul meu cu ziua mea când am plinit 50 de ani, soția mea mi-a făcut un tort, o machetă dintr-un Rolls Royce care am vrut să-l cumpăr atunci de ziua mea. Mi l-a făcut identic ala care, când l-am verificat, avea kilometri dați înapoi și nu l-am mai luat. Am încercat, am vrut să iau din Dubai, era ceva mai ieftin într-adevăr, n-am reușit din cauza lucrurilor astea. Am luat de la Rolls Royce. Reprezentantul Rolls Royce România, văzându-mă cât mă chinui, cu verificări și cu asta, hai Adi să-ți dau o mașină, să nu te mai chinui atât. Am ajuns la această mașină, am avut și un discount bun, zic eu, le mulțumesc celor de la Rolls Royce, am mers și am luat-o din Germania, ați văzut, aventură. Dar s-a terminat frumos. Deci, mă mândresc cu mașinuța mea, este o frumusețe. Mi-a luat 38 de ani de muncă, când de la 12 ani jumate, 13 ani, ca să-mi cumpăr această mașină. De-abia acum o merit. Încă, eu spun că o merit, dar eu nu, vă spun sincer, nu fac de mașina asta. Pentru că, cum gândesc eu, această mașină, când îți iei Rolls Royce, în general, oamenii când își cumpără mașini, și eu, același lucru l-am făcut și eu, adică nu vorbesc despre alții. Când ne-am cumpărat mașina, a fost să semnalăm că suntem bine, că de acum am reușit în viață și suntem bine. Am plecat de jos și suntem bine. La Rolls Royce e puțin diferit. Când îți iei Rolls Royce, semnalezi că de mult ești bine. Ești de foarte mult timp bine de ai reușit să-ți iei Rolls Royce. Să înțeles ce vreau să spun. Îmi place foarte mult mașina, o să o țin, nu știu cât am să o țin, că nu știu ce aș putea să mai am eu decât poate ceva mai nou. Tot Rolls Royce.
Mașina nu este spălată. Acum nu n-a fost pregătită pentru acest vlog, pentru că nu vreau să vă vând. Vreau doar să vă spun despre ea. Este o mașină superbă. Adică mă simt cum nu m-am simțit în nicio mașină. Sunt bucuros că am ajuns la nivelul ăsta. Mulțumesc lui Dumnezeu că Dumnezeu le rezolvă pe asta, nu noi. Să nu credeți că am fost eu și am cântat și am cântat bine și la și am strâns banii. Nu, Dumnezeu a vrut treaba asta să se întâmple. Mă înțelegeți? Dumnezeu m-a trimis la cântări. Dumnezeu vă pune pe voi să mă sunați. Dumnezeu mă pune să am un show atât de bun ca să mă sunați și să mă resunați în continuare. Că dacă nu avem credință în Dumnezeu, să știți că suntem neterminați ca oameni. Vreau să vă arăt mașina puțin, că de fapt de asta am făcut vlogul. Am văzut foarte mulți care și-au luat Rolls-Royce, hai să zic foarte multe Rolls-Royce-uri mai degrabă, că am stat pe toate site-urile unde mai erau de vânzare și am rămas puțin dezamăgit de alegerile făcute, ca și culori. Rolls-Royce-ul are ca și culori 44.000 de culori, de unde poți să-ți alegi. Și oamenii aleg 3-4 culori. Aici am rămas așa. Și interiorul, iarăși, e frumos ca interiorul să aibă o legătură cu exteriorul. Cum este la mașina mea și la încă câteva, dar foarte puține am văzut, care să aibă legătură exteriorul cu interiorul. În rest am văzut mașină neagră cu interior bej, care suntem sătui toți de bej cu negru. Adică poți să-i mai pui ceva dacă îți dă. La Rolls-Royce, dacă vrei, ai un pom în curte, care ți-a marcat copilăria, a crescut cu tine pomul ăla. Poți să-ți facă bordul din lemnul ăla, că nu e o problemă. Și ușile și așa mai departe, să spune lemnul ăla în mașină. Mă înțelegeți? Deci, ei, opțiunile lor sunt nelimitate. Doar tu să ai și viziune și nebune alea puțin, știi? O vedeți neagră, dar aici este vișiniu. În două tonuri, culorile astea. Acum, eu poate peste un an aș vrea sincer să mai pun pe aici alb sau... Dar mi s-a recomandat la Rolls-Royce să nu umblu la mașina asta pentru că este o mașină de colecție, este unicat și să nu umblu la ea. Și au dreptate. Este mașină în primul cu pedigree. De ce spun asta? Pentru că am luat-o de la Rolls-Royce, unde este garantată mașina, nu că o să găsesc pentru un an ușă lovită sau nu știu ce. Mi s-a garantat. Mi s-a dat o garanție de la Rolls-Royce. Provenance se cheamă, v-am mai spus, dar cei care n-ați văzut, printre multe alte facilități, am 2 ani garanție totală. Rolls-Royce-ul, când cumperi o mașină de la ei nouă, îți dă 4 ani garanție, dar la tot. La Mercedes, de exemplu, ai 2 ani și când te duci să schimbi uleiul plătești, plăcuțe, consumabilele plătești. La ei nu plătești nimic. Mie mi-a dat 2 ani garanție, care nu plătesc nimic, 2 ani. De la Rolls-Royce, reprezentantul Cristi mi-a spus așa: Adi, de acum încolo, dă-i. Eu îți recomand, faci, pentru că ai totul gratis. Frumos. Și simt că acum fac și parte din familia Rolls-Royce. Așa, și vreau să fac o comparație, că vreau să aduc vorba și de ceasul care l-am la Rolex atunci când știți discuția. Între clasa S, care este top până la un moment dat, și Rolls-Royce. Corect, nu se zice Mercedes și alte mașini, corect ar fi Rolls-Royce și alte mașini. Clasa S, care e o mașină senzațională, e plină de tehnologie, te gâdilă, te trezește, îți spune poezii, n-are limită, este ca acest ceas, care face tot, pașii, ritmul, tot ce vrei, știți că aveți toți ceasuri dintre asta. La polul opus, Rolls-Royce este ca Rolex-ul. Este ca Rolex-ul. 3 limbi, un remontor din ăla, cum îi spune, și un mecanism. Și ăla e ceasul. Așa este și Rolls-Royce. Fără multă tehnologie, decât atât cât ai nevoie, ar mai fi fost nevoie, sincer. În asta, hai nu, dar în celelalte e nevoie. V-am spus, clasa businessman trebuie să fie răsfățată, că de-aia e businessman omul și-și ia o mașină așa, să aibă tot un spate acolo. Nu le are. Mașina are motor de 6750 de centimetri cubi,
V12. S-ar putea să fie ultimul V12, pentru că deja modelul nou, cel cu două uși, este full electric. 632 și 3 de cai, nu mai ne certăm pentru 2-3 cai, pentru 6 cai frumoși. Are putere foarte mare, dar eu nu mai merg tare. Îmi place să nu aud motorul. M-am învățat de la mașina electrică să mai aud motorul și merg foarte ușor cu mașinile. E vârsta. Ce vreau să vă mai spun de ea? Toată lumea vede această emblemă și este o emblemă consacrată, Rolls-Royce. Chiar are așa, cum se spune, un aport mare la mașina asta, emblema asta. Are și o povestioară frumoasă. Ea se cheamă Emily Ecstasy. Emily, tipa asta, a fost cumva secretară la unul dintre cei doi Rolls-Royce, că unul chema Rolls și unul Royce. Henry Rolls, sau nu mai știu, în fine. Unul dintre ei s-a îndrăgostit de secretara asta, de Emily. Și așa s-a decis ca ea să fie aici emblema, așa dragoste mare a fost. Interiorul l-ați văzut că are legătură cu exteriorul, cu roșu interior și cu negru. Foarte frumos, foarte frumos. Mă bucur că planșa din față pe bord nu este lemn, lemnul ăla maro. N-aș fi vrut să am la mașina asta sport, totuși să am lemnul maro. Mă bucur că este ceva, dar nu știu ce este. Seamănă cu un aluminiu, dar nu este aluminiu. Nu, cred că tot un lemn este, dar i-a dat să arate ca un aluminiu. Mă bucur mult asta, îi dă un ton de sport așa, și așa și trebuie să arate mașina. Despre pielea care este în mașină este impecabilă. Este luată de la o vacă care trăiește la o altitudine mare, pentru că acolo nu sunt țânțari să o înțepe. Ei verifică foarte atent pielea, covorașele, așa au densitatea. Dintr-o oaie australiană. Totul e ceva, cum să vă spun eu, legendar la mașina asta. E Rolls-Royce, adică ce să mai zic, când zici Rolls-Royce, ai zis Rolls-Royce, nu mai poți să mai compari să pun alta lângă ea, să fac o comparație, nu mai merge. Compari Mercedes S-clase cu Audi A8, cu seria 7 de la BMW, dar asta nu mai are comparație cu o altă mașină. Vă dați seama unde este. Sigur, întrebați și cât consumă. Nu se întreabă un posesor de Rolls-Royce cât consumă. Dar eu vă spun, că eu vă recunosc, eu încă mă uit. N-am ajuns la nivelul ăla la care să nu mă uit totuși la consum. Eu încă mă uit. Vreau să vă spun că atunci când am venit din mașina consumă 14%. Ce vorbim? Consumul mediu. Urban cu extra urban, da? Ea, când am venit din Germania, de exemplu, am mers regulamentar, că n-am vrut să rămânem fără permis. Am respectat regulile și viteza. A consumat 10,5 pentru un motor de 6,75. Acum faceți calcule, că o să spuneți, păi da, dar știu eu una, dar ți-a trebuit să consume 50%. Cei care nu știți, dar eu nu vă cer că nu știți, eu doar vă explic cum stă treaba. Corvetul meu, care avea tot așa 6000 plus, consuma 12%. Trebuie raport putere-greutate, sunt niște lucruri de care se ține cont consumul. Că am avut Touareg, care avea 3200 motor și consuma 28. V6, de mult când era. Deci nu neapărat capacitatea motorului e reperul de consum. Nu, mai mulți factori. Cred că v-am dumirit așa cu mașinuța mea. Sunt foarte mândru de ea. Repet, încă nu fac de ea, dar sper să fac cândva. Poate o să fac de Rolls-Royce când o să-mi iau unul nou. Mașina am luat-o am uitat să vă spun, la 33.000 de kilometri. Asta m-a bucurat, că sunt kilometri, să mă ierte Dumnezeu, e ca și cum ar fi nouă. Mașină ca și nouă. 33.000 de kilometri, a stat doar în garaj. Și asta e un lucru important, că degeaba o iei 2022 sau 20 dacă are deja 300.000 de kilometri.
kilometri puțini dă valoare unei mașini. Și am mers acum la câteva evenimente, nu prea mai vreau să merg, decât așa astea mai pe aproape, că nu vreau să mai fac kilometri mulți. Cu toate că mi-a recomandat Cristi, apă, paie și bătaie, așa a zis. Sper că v-a plăcut mașina mea. Dacă mai aveți întrebări, lăsați-le în comentarii și am să vă răspund la toți, că stau. Vă pup, Adi de la Vâlcea.